Nu minte. Minte, mă, că n-am minte. Acum minte. Ah, e și mincinos. E tot eu? Măi, tu trebuie să recunoști că tu nu ții minte tot ce spui și tot ce faci. Da. Da, ea ține minte tot. Da, țin minte tot. Ăsta e necazul cu sora mai mică. Știi ceva? Ea a izgonit și pe colindător când a venit la mine. Eram în treabă. Și eu mai... Aveam treabă. Uneori nu mai cântați că m-a deranjat. Uite, nu pot să mai scriu aici bine. Da, Mă nu mai supăr pot și să eu. mai scriu bine, cum să mai desenez din cauza papagalului. Papagalului? Da, nu puteam să fac... Ai papagal, măi? Da, dar nu un pic rău și face așa, dar e vorbitor. Da? Da. Ce zici? Tu că Nu mai repetați, Unde stă tu? chiar așa. Menica a zis că și ne-a dat și o palmă în față. Și ne-a dat și palma ei. Hai, mă, Nenico, nu mai bate. Nu, vamos. Ești un mincinos. De ce? Ei dau o palmă peste față și una la fundul. Îi mai dau că nu mă supăr. Dar peste față? Peste față, da? Da, și chiar mi-a dat și una aici. La fundule? Acum, Da, dacă și nu stă... acolo. Dacă nu-i cu minte, Hai, da. Hai că nu trebuie atent. o fi obosit și Trebuie mor. atent și tu dacă... Mai are nevoie la cofor? Nu mai este, că știu să fac frumoasă eu singură. Dar mami este frumoasă. Da, pot să fac și eu singură. Da, Și este ai- frumoasă, Dar recunoaște. un băiat... Dar uneori la coafor merită să te duci. Da, eu știu să fac la coafor. Dar știi ceva? Un băiat de la grădinița mea a zis că mama mea e urâtă. Și că mama lui sunt pe prea urât. Nu, e mama ta, e o femeie frumoasă, uite-te la dumneei. Da, eu îi zic că se machează și că se îmbracă frumos. Tot este îmbrăcată frumos. Păi, dar și eu, indiferent cum este îmbrăcată, tot frumoasă e. Da. Că femeia frumoasă e frumoasă oricum. Da, mi-a plăcut și rochia ei de mireasă, dar eu m-am îmbrăcat un pic mai frumos, că eu rochia, mi-a făcut niște pantofi frumoși și i-am crezut că nu trebuia să le zic, că arăta frumos, dar și pădurea adormită, dar ea foarte frumos. Oh, oh.